Salutare toată lumea, sunt Luci și astăzi ne regăsim în Minecraft. Bun. Am căutat o mapă cu parcurs. O mapă foarte frumoasă, am făcut-o ca în jumătate de ea, cred. Bun. Am și murit, era clar. O să mergem înapoi ca să vedeți cum e mapa, de la început și până la sfârșit, ca așa e frumos. Spuneți ce părere aveți despre canalul acesta de gaming. Dacă vă plac videourile, dați un like ca să mă susțineți. Să știți că eu nu am un calculator așa de strălucit, dar am programul cel mai bun pentru filmat în jocuri. Nici nu le face videourile mari. Bun. Hai să luăm de aici, că mie să nu-mi dea checkpoint-ul. Dacă îmi dai checkpoint-ul de aici, m-am nenorocit. După cum am crezut. M-am nenorocit pe viață. Băgă-mi și piciorul. Trebuia eu să o iau direct de acolo și să nu vin înapoi. Mereu îi să apăs pe space, dar nu știu de ce. N-am voie nici game-ul să folosesc, că zburam înapoi până acolo. Dar nu știu ce are, dar nu mai pot să sări până acolo, pentru că puteam. Poc. O să vă las în descriere un server, dacă vreți să intrați pe el. Nu, are ceva. Are vreun bug. Pentru că am sărit și acum nu mai merge. Ok. Iată, uitați și eu. Și apăs pe space, adică mă înțelegeți. Nu așa că nu vă place să mă vedeți când dau eu fail mereu. Care faza nașpa că am luat tot de bani și nu mă lasă să folosesc game-ul. O să încerc să rezolv problema asta, să dau cu game-ul până acolo, pentru că m-am chinuit foarte mult să o fac până acolo sus unde era. M-am mâncat pe mine undeva, să vă arăt vouă de la început cum e mapa. Da, ce se face? Nu, frate. Sure. Uite, nu știu ce are. Ba, aici n-am apăsat eu pe space, recunosc. Greșeala mea. Deci nu știu ce are, deci e incredibil mapa asta. Incredibilă. Bun, o să fac și o serie cu PvP sau ce vă place, lăsați-mi în comentarii, pentru că canalul acesta este deschis de ceva timp, dar n-am postat nimic pe el, ca să știți. Eu sunt activ de când e pus video-ul acesta, de atunci sunt activ. Deci ca să nu ziceți, bă, ai canalul de nu știu când și n-ai mulți subscriberi sau nu știu ce, n-ai multe vizualizări. Dar nu știu ce are, băi, frate. Mergea. Nu știu ce are. Cu siguranță nu știu ce are. Nu vă place să vedeți cum dau eu fail, nu? Deci nu
știu ce are, e incredibilă mapa asta, parcurul măsii. Și e aiurea pentru că eu n-aș știu că trebuia să mă culc ca să mi se facă spawn point-ul aici, dar se pare că nu e așa. Hai frate, deci nu știu ce are și mă enervează chiar foarte mult și cred că nu o să mai continui seria asta, adică nu știu, dacă vă place o să continui, bineînțeles, dar dacă nu vă place n-am de ce să continui pentru că nu sunt screlozat. Deci nu știu ce are, ori n-apăs eu pe sprint, ori cine știe ce are mapa. Pentru că mi-a mers, deci efectiv mi-a mers și acum nu mai merge. Sau mai mă gândesc și poate vă las la about și componentele PC-ului meu și poate vă spun și cu ce program filmez, mai vedem. Pentru că nu filmez cu Merilis, nu filmez cu Fraps. Frapsul niciodată nu-mi place. Filmez cu un program foarte, foarte bun. Mi-a plăcut de când am auzit de el, dar nu m-am gândit niciodată că poate fi chiar așa de bun. Pentru că filmam un desktop cu el. Nu am filmat niciodată în jocul cu el până acum. Dar se pare că merge și în jocuri. Bun, păi cam atât a fost pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, subscribe, share și comenta. Pa, pa!